Bună prieteni, astăzi vom juca iarăși Brawl Stars, pentru că sau deoarece nu am mai jucat de mult timp și un episod, așa că vă gândiți să postez puțin azi. Toată lumea știe că stăm în casă din cauza, în ghilimele, coronavirus, așa că m-am decis să mai postez pe YouTube cât mai pot. Ok. Sunt cam răcită. Brawlerii dau toți oamenii vor să câștige aici. Scuzați-mă spumarea. Mie, de place să fac cu Daryl cel mai tare, deci cel mai mult, cel mai tare, deci. Și să fie față, adică și câștigă acest față. Numai că acum a venit Leon. Așa, ieri mi-a picat un brawler meu, dar n-am filmat și îmi pare foarte rău, dar mi-a picat Mr. P. Mitica. O să jucăm doar că l-am câștigat și pe 8 bit la 6000 de trofee, acum am 6396 și am aici numele meu, Sabrina Michifor. Sabrina, nu EKH. Să luăm pe asta. Este piață. De el. Așa. Am multă persoană. E bună Mr. P, numai că doar că a plecat la aruncă el. Dar mă duc. Și nu le place să mă duc la acel moment să fac caut. Am putea să fie lumea bătând. Showdown, nu știu, nu prea am avut că e blogă, nu știu să știți. Da, eu pe cum joc. Jocul de blogă. O să postez și extra de blogă, pentru că văd foarte bine și toate. Și uite cam la locul. Dau despre acolo, pentru că este foarte bun și este vizită ca să nu știți. Și aici o să ne deschid un alt episod, când o să strâng mai multe. Dacă vom avea la acest video 50 de like-uri, vom face și 50 de cutii și atunci le vom deschide pe toate. Momentan am 6406 trofee, dar vreau să ajung la 6500. Dăm iarăși ca să jucăm cu grupul clasei și pe colegul de ea. Colegul foarte bună de ea. Aici avem Tara și Tara, care o să încerc să mor. Deoarece dacă mă stăteam acolo, am pus în pe nou, din păcate. Îmi place foarte mult să joc cu acest copil, dar când pierd nu mai îmi place. Da. Sperăm să facem cât mai multe cutii. Acum puteam să am 7 cutii, dar nu greșeală, că am dat pe Brawl Stars odată.
Nu am știut, am uitat că mă păstrez că de film pe YouTube și am deschis-o după mi-am amintit. Hai să mai întâmplă, dau cutie să faci repede. Te rog frumos, stați-o pe voastră. Ioi, Doamne, ce-am scăpat. Mă gândesc pe nas și vorbesc pe cadre, deci nu mă judecați, vă rog eu. Avem un Poco și un Daryl, de fapt avem un Daryl. Yay! Au! Da, locul iarăși. Deci v-am zis că e super ușor să joc cu Brawler ăsta și să fac locul Ugu. Este extrem de ușor. Mai jucăm o dată. Pentru că de asta facem episodul ăsta. Ok, am revenit. Hai să la mea. Acum vreau să văd Noodle, pentru că eu știu că nu joc și să se facă așa. Ok, vreau pentru că Noodle pot juca pe Messenger. Și să joc pe bani. Oh, pai, locul 9 și eram aproape. Locul 9 de pe aia, se pare că... Minus 2, nu cred! Oh, Doamne! Dați-o un pic, Mr. P, că nu mai pot. Ce-am pierdut? Of! Ok, luam. Degeaba, dacă nu e locul 8. Da, nu toată lumea se bate ca să lua locul 1 să câștige. Da, nu, să bate. Supercell m-a cam supărat să mult timp, deoarece nu mi-a aplicat Brawler de mult timp, dar ieri nu trebuie să fii. Totuși, cred că o să mai duce de Brawler și voiam deja să dezinstalez jocul, pentru că nu picau deloc Brawler, adică cât că să pice, nu pica. Și am deschis foarte multe cutii ca să pot să... Așa și am deschis Big Box-uri. În 5 Big Box-uri mi-a picat Mr. P și mă bucur pentru că e un Brawler destul de bun. Așa că am prima mitică. Da, nu mă vedeți, dar eu nu îl am pe Frank. Locul 1, bravo! Am picat o dată pe 9 și acum pe 10. Scuzați-mă, că sunt cam răcită. În episodul de azi vom juca, vom încerca să jucăm până la 6500. Dar eu deja aștept să ajung la 8000. Dar nu mai avem mult. Bun, așa. Jucau și verișorii mei, dar am zis jucau și s-a lăsat de Brawl Stars, adică nu că s-a lăsat, dar nu prea mai joacă, nu mai aștept. Dar nu că nu timp că și eu cam la fel, adică nu prea mai joacă. Deci m-am plictisit, să-i găsesc, m-am plictisit de Brawl Stars. Oh, Doamne, nu, te rog, nu. Vreau să fac rank 10 și nu pot.
ce comic e. Eu am Brawl Stars și pe laptop, dar nu prea mă mai joc, îmi face virus și nu prea mă mai joc. Nu prea mă mai joc, ce fac eu? Mi-a spus că o poză de pe laptop că nu eram acasă, adică sunt pe laptopul meu și avea virus și apărea virus. Nu are virus și acolo și are virus și deci. Cauza jocurilor, bine, dar eu am instalat pe laptop. Am instalat prima oară am instalat Roblox. Na, ce pot să zic, dar am instalat după Minecraft, tot așa și virus, virus și la mai bine. Mai trebuie 7 trofee și fac rank 10. Și nu știu dacă voi putea juca până fac cam 500 de trofee, dar voi juca. Tot. Am pierdut pe locul. O, Doamne, și-mi trebuiau trofeele. Acum îmi trebuie 9 trofee. O, Doamne, încă 9 trofee. Ar trebui să pic pe locul bun. Va trebui să pic pe locul și nu e scor. Na. Din 10 stiluri, brawler, oameni, eto că am vrea să pic pe locul ăla. Eu mori. Pe locul 6 și e minus 1 sau 0. Pe loc 0. Plus 1. Yes. Deci acum mai avem nevoie de 8 trofee și ar trebui să pic pe locul 2. Să încercăm să picăm pe locul 2. E cam greu de cunosc. Dar nu știu dacă ați pățit. Cred că toată lumea pățește, dar la un moment dat joci și obosești. Și nu mai știi ce joci, nu mai ai brawler, parcă ca să văd sau rank mare, și obosești să văd continuă, pentru că pentru că avem stat cu BFF-ul meu. Nu știu mult cred că da, cu video, pentru că nu știu că loc 4. Mai trebuie să scadă 2 locuri. Nu, vreau să pic pe locul 2 și trebuie să pic pe locul 2. Trebuie să pic pe locul 2. Dacă ai doar cineva pe aia. Dacă o mor pe perfect. Pe locul 3 mai am nevoie de trofeu. Nu cred de ce eu. Mai trebuie un trofeu. Mai exact trebuie să fii pe locul 6 sau 5, cel mai bine ar fi. Chiar așa de nezimțite brawlerul acela. Acum îmi trebuie 3, deci v-am zis că m-am putut deja și nu voi putea face așa mult până la 6500 pentru că mă pregătesc. Și videoul deja are 15 minute, deci
Da. Va trebui să fie cel mai bine pe locul 4. Dar nu știu că să cel mai bine, dar de omorât pe oameni trebuie să mai... Doamne, Brawler. Nu! 7 minus 1 sau 0. 0. Scuzați-mă că am aruncat telefonul. E ceva normal, să știți că minus 2. Și acum trebuie încă 5 trofee de luat. Oh, doamne, deci o să stau în tupișul tot jocul până voi pica pe locul 3 sau... Doamne, nu cred. Nu știu de ce eu puțin asta tot timpul. Cred că să mă duc în timpul și da, aici. Dar totuși... Dacă putem să stau aici pe aici. De ce să mă duc și eu să mă preocupați. Păi deja le-am până la 5. Ce bine. Să păi. Wow. Ce bine. Am rămas cu... Deci, da, am rang 10 pe Mr. P. Rang 10 și abia ieri am câștigat. Sunt mândră. Da. Ok, deci cam atât a fost pe episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați măcar un like și să vă abonați. Să scrieți ce vreți voi în comentarii și